În următoarele imagini, Dark Ghost Paranormal merge într-un sat părăsit din Rusia pentru a investiga o casă despre care se spune că este bântuită de către fantomele celor ce au locuit aici cu foarte mult timp în urmă. Din spusele youtuberului, persoanele care ar fi locuit în această casă ar fi murit sufocați, iar lucrul foarte ciudat este că toți vizitatorii care au trecut pragul acestei case au spus că atunci când au intrat simțeau că se sufocă. YouTuberul și-a instalat aparatura prin toate încăperile și a așteptat să se întâmple ceva. Nu a fost nevoit să aștepte prea mult, pentru că ceva absolut inexplicabil s-a petrecut acolo. Дай мне знак, если ты меня слышишь.